Voi nu mă haliți, dar mă discutați. Vise umflă mușchii când mă criticați. Comentați din fața unui monitor că eu sunt semnator, sunt un infractor. N-am legat pe nimeni și nici n-am să o fac. Nu spar magazine și nu dau la cap. Nu sunt fraier, nu sunt slugă. Cine nu mă înghite să văz. Când nu are ce să-ți facă, lumea de orice în stare. Dar când ești vorbit de lune, înseamnă că ai valoare. Câinii latră, ursul merge, asta-i legea șmecheriei. Am ajuns în 2-3 ani subiectul României. Viață frumoasă, nimic nu-mi lipsește, dar ea nu mai pot eu că mă faceți pești. Sunt zodia taur și e bine așa. Întreabă-ți iubita că știe și ea. Recunoaște cât de mult te-am ofticat. După piesa asta să nu faci infart. Am la pix mină destulă. Cine nu mă înghite să mă pupe. Când nu are ce să-ți facă, lumea de orice în stare. Dar când ești vorbit de lune, înseamnă că ai valoare. Câinii latră, ursul merge, asta-i legea șmecheriei. Am ajuns în 2-3 ani subiectul României. Voi nu mă haliți, dar mă discutați. Vise umflă mușchii când mă criticați. Comentați din fața unui monitor că eu sunt semnator, sunt un infractor. N-am legat pe nimeni și nici n-am să o fac. Nu spar magazine și nu dau la cap. Nu sunt fraier, nu sunt slugă. Cine nu mă înghite să văz. Când nu are ce să-ți facă, lumea de orice în stare. Dar când ești vorbit de lune, înseamnă că ai valoare. Câinii latră, ursul merge, asta-i legea șmecheriei. Am ajuns în 2-3 ani subiectul României. Să-ți facă, lumea de orice în stare. Dar când ești vorbit de lune, înseamnă că ai valoare. Câinii latră, ursul merge, asta-i legea șmecheriei. Am ajuns în 2-3 ani subiectul României. Voi nu mă